Of, și-ți fac de mâncare, vin neamurile, nașurile mă iet, nașurile mă iet. Let's go! Ne mișcăm repede că vine nașul. Of, Doamne, Dumnezeule, Doamne! Costică, fugi de acolo! Simple timp. Simple timp. Na, mai, că nu, na, Costică, știu bucata. Uai! Salutare, bună ziua! Bine ați venit iară pe canalul nostru de YouTube. Ce gătim astăzi? Astăzi ceva rapid, gustos. Știți când trezvie bananașul la tine, bavul cu mătru și mereu femeia. Of, și-ți fac de mâncare, vine ghetul, vin neamurile, nu știu ce-ți fac. Ia ca eu azi vă dau soluția perfectă. Apropo, azi în loc de producer îl avem pe domnul Ion, alea Ion Zaiț. E ok așa, Vania? Arată-l cum stă ca directorul în creslă. Cum ai zis tu, e bananașul? Bananașul trebuie să vină. Bananașul trebuie să vină. Bă, mai trebuie să mai vină acolo ceva. Ia că azi gătim repede. Ați fugit la metro sau la Pegas sau pe site-ul la iepuri Mede, ați luat așa niște iepurași în ierburi de Provence și un pic de usturoi și aici cred că avem cu ceva pap, ceva de genul. Eu sincer încă nu le-am deschis, de asta tare curios le deschid. Aici miroase. Iepuraș la cuptoraș cu cartofiori cu rozmarin. Simplu, dar credeți-mă pe cuvânt, fantastic de bun. Cartofiorii mici. De ce mici? Deoarece carne de iepure se gătește rapid. Uite așa. 2 tăieri, da? Facem diferență între iepurașul nostru deja marinat, gata. Vine nanașul, terminat lucru mai devreme ca tine, serviciu mai devreme ca tine, ia că asta e soluția perfectă. Nașurile mă iet, nașurile mă iet. Un pic de rozmarin, cimbrișor. Știți că eu ador ierburile aromatice. Împreună am avut o întrebare. Un ingredient fără ce nu poți găti gustos, nu poți găti în general. Fără sare. Dacă erau două, spuneam fără sare și ierburi aromatice. Eu cred că mâncarea e mult mai interesantă în felul următor. Ulei de măsline, uite în felul următor. Una, it's done. Ai vrut să mă spari? Da. Îți pare că eu nu te-am auzit? Amestecăm așa un pic. Miroase frumos, ăsta verde e fantastic. De ce trebuie să iei iepurile deja marinat? Că e simplu, este o comoditate. Da? Iarăși, dacă n-ai timp, dacă nu știi ce să gătești, iepurile trebuie să iei, să-l pui la marinat, trebuie să aștepți. Așa e gata marinat, nu-l încerc la grătar, că nu am grătar în casă. Dar dacă aș avea un grătar, sincer, aș încerca să-l fac și la un grătar, părerea mea se primește pur și simplu fantastic. Iarăși, plusuri. Nu e atât de gras ca frigăruiul, da? Mult mai dietetic. Conține potasiu, magneziu, fier, mineral, vitamina B12 pentru căpușan. Pentru tătățică, cum s-ar spune. Ia uite românașul, ia vezi, ia uzi, mă. Ia uite aici, frumos, nu? Uite-te, cât e de simplu și cât e de rapid. Și dacă tot vine nanașul, nu putem să-l întâmpinăm numai cu iepuraș. Mai facem amuși un appetizer, da? Des nu vorbim mult. Am amestecat frumos, uite așa, în felul următor. Într-o caldare îi un iepuri întreg marinat. De fapt, aș fi vrut să-l acoperi cu aluminiu, dar nu l-am. Așa că l acoperi cu foaie de copt, în felul următor. Un piculeț ud ca să fie mai ușor de modelat, înțelegi? Uite așa, vezi? Că foaia de copt, deseori, nu se modelează. Așa este ca așa. Am modelat-o frumos. Fac ca un fel de căpac. În oală de lut tot se primește pur și simplu fantastic. Am oală de lut, dar nu vreau să mă repet. That's it, la cuptor. Costică, fugi de acolo. Iepuraș la cuptoraș, măi, șalolalolale. Este. Simți? Auzi? Uite așa. La ce temperatură? 170 de grade. Da? Eu cred că în jur de un 40 de minute, poate chiar și o oră. Între timp, niște bruschete, da? Hai! Show must go on. Ta-na-na-na-na-na-na-na-na. Asta este o rețetă unde nu m-aș duce. Dacă îmi dai un ficat, asta fac mereu. Cred că este ceva pur și simplu fantastic de gustos și am învățat să o fac în Toscana. Ok? Ficăței.
de iepure se primește foarte bine și cu ficăței de pui. Dar ficăței de iepure sunt mai dulci, nu știu cum, sunt mai bunișei. Și dacă tot le avem, păcat să nu-i folosim. Ficatul de iepure conține foarte mult fier și puține kilocalorii. Așa că este perfect pentru cei care vor să rămâie în fit ca și mine. Ceapa la curățat, ne mișcăm repede că vine nașul, știi? Uite așa. Ceapă galbenă, ceapă roșie, ceapă albă, orice doriți. Ar sta bine și un pic de unt, dar eu nu am și n-am să-i pun și nu e ok așa. Apropo, pateul care îl facem astăzi, îl puteți face cu o zi înainte, la frigider și e perfect și a doua zi rece, pe o bruschetă, e pur și simplu fantastic. Dacă aveți o dulceață, dacă nu o faci tu, dulceață de ceapă sau ceapă caramelizată, 4 căței de usturoi, 2 cepi, uite în felul următor. Este. Aprindem. Foc. Ceapa. Let's go. Ulei de măsline. Se potrivește și un pic de unt. Eu am unt. Dar e în frigider și atunci trebuie să-l dau pe pepe la o parte și să o oftică și rămânaș. Așa. Ceapă. Usturoi. Neapărat obligatoriu în rețeta de astăzi. Mai ales la ficăței. Niciodată, de câți ani cunosc rețeta asta, niciodată n-am schimbat. Niciodată. Never, never, never. Ingredient important, anșoa. De ce anșoa? Sunt 3 elemente sau ingrediente, mai bine zis, naturale pe care le avem, care conțin glutamat monosodic. Este parmezanul, sosul de soia și anșoa, bineînțeles. Da, care ne dă gustul acesta de umami. Știți ce e gustul umami, nu? Gustul umami. Umami vine din bucătăria japoneză. Doamne Dumnezeu, băi, țărani, băi! Tătă trebuie să vă învăț, tătă. Umami, deci noi avem dulce, acru, sărat, pipărat, amar și al 6-lea gust vine din bucătăria japoneză. Umami. Da? Adică gustul ceala care îți completează toată treaba asta. Adică ceva mai wow. Da? Și el se dă cu ajutorul la glutamatul monosodic. Și mulți au problema asta, că of, Doamne, glutamatul monosodic, e Doamne ferește. Pentru mine nu e Doamne ferește, deoarece este un simplu exaltator de sapiditate. Și în natură îl găsim în anșoa, care conține în mod natural, îl conține sosul de soia prin fermentare și în grana padano sau parmigiano reggiano tot prin fermentare. Ați învățat chestii noi astăzi, așa? Of, Doamne, Dumnezeule, Doamne! Capere. Pentru un gust mai complex. Puteți folosi în loc de capere altceva? Nimic. Capere, anșoa, chiar și dacă o cumperi, da? Ia că mie acum mi-au rămas niște anșoa și este fără ulei. Eu adaug un pic de ulei. Uite în felul următor. Hop. Uleiul acesta o să se aromatizeze și îl folosesc pentru următoarea rețetă. Simple. Simple, simple. Simple, simple. Sare, piper. Sare un pic mai puțin, că avem capere care e sărat și anșoa care e sărat. Luăm ficăței, așa, bucățele mici. Eu doar îl tai așa, că îl verific să fie curățat. Și aici foială, bă. Uite așa. Este. Mergem la foc. Focul la maxim și let's go. Mergem. Și prăjim bine, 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 bine. Știi cum este gustos ficatul? Îl iei în prapuri de porc. Tac, tac, tac. Și la grătar. Wow! Un pic de făină ca să lege tot împreună. Mereu vin bun în mâncare. Asta este o tetească neagră. Vinul se evaporă un pic, mai dăm un pic de apă și lăsăm să gătească un 15 minute. După care, aproape la sfârșit, facem un battuto, cum se spune în italiano, de rozmarin și cimbrișor, îl adăugăm și îndați-i. Uite, cam așa trebuie să fie consistența, da? Nici prea uscat, nici prea umed. Și acum la final, un pic de rozmarin, uite așa în felul următor. Așa, rozmarin este. Deci, asta, simple, very simple, asta merge la răcit. Da? Se servește rece. Uite cum arată, uite. Scuzați. N-am terminat rețeta de astăzi, dar nu contează.
fucking delicious. Na, mai, că nu. Na, Costică, știi o bucată? Așa, iepurașul, i-am scos hârtia, e gata, să-l rumenim un pic, i-am scos hârtia ca să-l rumenim ușurel, nițel, gătim bruschetele. Bruschetele, dacă vreți, puteți pune asupra jos, dacă nu, faceți ca mine. La mine nașul nu-i pretențios, știi? Așa, 1, 2, 3, 4, așa, ficăței noștri, toate și toate zilele, la, uite și bruschetică, la. And now, unele le facem cu un pic de verdeață deasupra. V-am spus că am fost la sud, nu? Și la sud Tanti Maria avea o dulceață din copilărie. N-am văzut încă așa ceva. Dulceață. Și mi ghicești ce este? Nucă verde. Așa. One here, one here. Știu cât de frumos, da. Scuzați-mă, vă rog. Sper să mă iertați, cum s-ar spune. Și mai am ceva de la Tanti Maria. Și ești puțin din voi. Sigur că știu. Paprică făcută în Republica Moldova. Mai precis cum miroase treaba asta. E pur și simplu fantastic. Uite așa. Uite și bruschete. Fantastice. Fantastic, magnific. Dă scoate-mi iepuri din cuptor că gata. Iepurașul nostru drag. Ia uite cum arată. Uite-l cum arată. Uite-l cum arată. Uite-l cum arată. Asta e the first one. And this is the second one. Uite ce frumusață avem noi aici. Ei, a? Bă, băieți. Și fete mari. Ha! Mari, precis cum arată. Uite-te la iepurașul ăsta, uite-te. Giuliana, uite-le mama lui eu, băiețelul. Uite-le dâns cum arată. Uite-le mama lui eu de băie. De obicei, iepurașul de casă este un pic mai dur, deoarece e crescut un pic mai mult. Asta de crescătorie de la iepuri MD. E crescut doar câteva luni, 2 luni, da? Și carnea mult mai fragedă. Uite cum arată. Du-te, băi, de aici. Așa. Arată pur și simplu fantastic, abia aștept să le gust ambele. A? La ei cum poate să nu și nașul sau cu mătru mânțănii de așa mâncărică, de așa întâmpinare. Una așa. Cartoșica îți dovedesc eu să o gust. Mă interesează iepurașul. Dar spate eu în mod tradițional. Așa. Fantastic. Moale. Dulce. Ma. Oh. Copcare prof. E perfect. E... Wow. Frijin. Este verde, dacă sincer, verdele e preferatul meu. Dacă să vorbim de gust, nu știu, la ăsta verde parcă e mai gustoșel. Are și o leacă de usturoi. Ambele sunt fantastice și gustoase. Sper că v-a plăcut rețeta. Dați un share, dați un like, dați un subscribe. V-am pupat și până data viitoare. Iepuri gustoși, la Iepuri MD, îi găsiți la Pegaz și la Metro. V-am pupat și ne vedem vinerea viitoare. Eu mai am o sucătară așa.